Deci eu sunt acasă, sunt singură în casă și lucrez, dacă vă puteți imagina așa ceva. Sunt cu tableta în brațe și lucrez și am văzut că, mă rog, și noi vorbim și pe WhatsApp, voi gândiți-vă că și din tot ce am povestit și am povestit o grămadă, dacă stai și te uiți la fiecare clip al meu, am povestit o grămadă din campania lui Lasconi dar am spus, cred că 10%. Sunt lucruri care nu se vor afla niciodată, pentru că eu nu le voi spune. Și sunt unele pe care le știu doar eu. Nu, le mai știu, da. Sunt lucruri pe care le știu puțin oameni și nu le voi spune niciodată. Și încă o dată, eu dacă vreau să spun în locul lui Mercury, spuneam eu asta, că știam doar, nu? Că s-a închis în birou cu Ioana Răducă și cu... Și eu știam. Dar uite că n-am spus-o și puteam să o spun dacă mă gândeam numai la vizualizări și la... Dar sunt lucruri, majoritatea, care nu se vor afla niciodată. Poate așa, în cerc restrâns. Dar, bun. Ce vreau să zic? Dar e foarte important ce vreau să zic. Eu niciodată nu voi mai face, adică întotdeauna eu voi mai face. Deci, eu voi mai face, cu siguranță, consultanță politică și cu siguranță voi mai participa în campanii electorale, dar eu voi participa pe bani. Mulți pe voi chiar credeți că eu sunt vreo proastă sau ce? V-am lăsat senzația asta? Nu. Să nu vă duceți... Să nu vă fure aparențele ca în fața asta rotundă așa și de fuego și de copil de minci. Nu. Că o să mai fac și o să fac pe bani. Adică pe bani adevărat, nu pe mărunțiși. Deci asta clar, clar. Mi-am luat niște lecții din campania lui Lasconi și eu și alții pe care o să le ținem doar pentru noi. Nu o să le spun niciodată pe public, din vari motive, dar ce vreau să zic și de ce fac acest clip? Că am văzut că, și am și vorbit între noi, că ne mai dăm pe mesaje. Mă scuzați. Că Elena Lasconi este invitată de la ora 9 pe Digi. Acum, într-o oră. Bineînțeles că au chemat-o. Bineînțeles că au chemat-o în conjunctura asta cu Moșteanu, că altfel de ce crezi că o chema? În conjunctura asta cu Moșteanu, cu ce s-a întâmplat cu Moșteanu, cu toată tăvăleala asta care a fost și urmează Miruță din ce am auzit. Cică Miruță ar fi la rând. Eu aș zice că și Buzoianu este la... Dar o să vedem. În orice caz, întrebările vor fi despre Drulă și Moșteanu. Acum la Digi, dar o mai spun și nu are de ce să se supere nimeni pe mine. Încă o dată, părerile mele sunt doar ale mele. Deci eu nu sunt... n-am mintea anexată la Elena Lasconi. Doamne frește, eu gândesc cu mintea mea. Sper că dacă o întreabă cineva, bă, dar ce face nebuna aia de tiktokeriță, ea să răspundă, nu știu, doamne, că e tiktokeriță, abar n-am. Că fiecare e pe treaba lui. Eu țin foarte mult la independența mea. Am mai zis-o de nenumărate ori ca să vă intre bine în cap. Vreau să zic că părerea mea e că Elena Lasconi, am spus-o de multe ori, n-are cine să se supere. De multe ori am spus-o și o cred. Elena Lasconi este nimeni în USR. Singura șansă, așa văd eu, nu mai va fi aleasă. Și dacă pleacă toți trădătorii ăștia din USR. Sunt o grămadă de oameni noi, fețe noi în USR care vor să vină. Deci eu cred că USR-ul, după ce o să plece toți trădătorii, se va scinda. Deja sunt partide care se formează. Și v-am mai spus în vară. Deci sunt două partide clare care eu știu că se formează. O să fie și mai multe. Deci în 3 ani se întâmplă multe. USR-ul să termină, Elena Lasconi nu o să mai fie niciodată președintele USR-ului. Asta clar. Ea nu mai are nicio șansă în USR. Singura șansă este crearea unui nou partid. Dar, foarte important, și așa va fi foarte greu, dacă nu imposibil, pentru Elena Lasconi să mai atingă performanța pe care a atins-o.
De ce? Pentru că a făcut o pauză de comunicare. Foarte mare. Faptul că mai a apărut pe acolo, pe acolo, pe acolo, pe acolo. Nu. Valul pe care ea a fost, nu a fost foarte bine exploatat. Am încercat să-i spun și eu și alții că trebuie exploatat, trebuie să rămâi acolo sus și să continui. Nu s-a făcut asta. Și na, dacă își pune ceva în cap, nu o scos din lumea ei. Am mai spus, nu o scos din lumea ei, poți să-i faci, să-i explici. Eu i-am explicat mult, mult. I-am trimis mail kilometric. Am întrebat-o, ai citit mail-ul? Nu. Nu are sens să mai te zbați. Adică eu clar nu o să mă mai zbat. Am văzut clar încăpățânarea. Binele cu forța nu se face și în orice caz nu se face decât pe bani mulți. Și încă o dată, voi ce credeți, că eu sunt vreo proastă sau ce? Nu, nu sunt. Și am, cum să zic, cunosc foarte clar ce știu și ce nu știu și, da, atât am avut de zis. Sunt lucruri, vedeți cât de asumat le spun și foarte la vedere, că n-am de ce să le ascund. O să mă uit și eu la ora 9 și cu siguranță întrebările vor fi ce mai faceți, doamna Lasconi? Ce să fac? Uite, și eu pe la Câmpul Lung și așa și cum vedeți toată povestea asta cu Moșteanu? Și da, trădătorii îi plătesc, normal, karma, Dumnezeu și se face dreptate. Sfântul Andrei să ocrotească România. Pe viitor ce? Pe viitor știți, binele se face de la firul ierbii. De acolo dintre oameni, din Câmpul Lung, de la rădăcină. Și pe urmă vedem ce o să fie, că mai sunt 3 ani. Eu știu deja cum o să decurgă discuția din seara asta, de la ora 9 pe Digi, cu Liliana Ruse, jurnalista care și-a bătut joc de Elena Lasconi, nu o lăsa să vorbească, faceți aminte, mizeria aia de dezbatere de la Digi, aia a fost cea mai mizerabilă, aia n-a fost dezbatere, aia a fost bătaie de joc filmată, cap-coadă. Deci era făcută totul să iasă nicușor. Deci Liliana Ruse... ce să mai și zici? Sunt lucruri pe care nu o să le zic niciodată pe public. Adică le gândesc, dar nu le zic. Și nu uitați, eu sunt o fată foarte deșteaptă. Dacă credeți că eu nu sesizez anumite lucruri, vă înșelați foarte mult. Câteodată fac pe proasta ca să iasă veverița din vizuină. Să știți. Pupis.